Ce e un lucru pe care oamenii nu-l știu despre primăvară? E mai mult decât vreme mai caldă. E o doză completă de bună dispoziție. Hai să vedem cum. În fiecare an, primul semn al primăverii este umilul ghiocel. Aceste flori albe mici sunt ca ceasul deșteptător al naturii, anunțându-ne că e timpul să ne trezim din tristețea iernii. Și când soarele se întoarce în sfârșit, e imposibil să nu zâmbești. Lumina soarelui îți îmbunătățește literalmente starea de spirit, făcând totul să pară posibil din nou. Dar mai există o tradiție de primăvară, marea curățenie de primăvară. Nu e doar despre spălat podele, e despre a da la o parte vechiul și a face loc pentru energie nouă. Fie că deschizi ferestrele, ștergi praful de pe rafturi, sau pur și simplu te bucuri de primele raze, primăvara înseamnă noi începuturi. Așa că ieși afară, zărește niște ghiocei, bucură-te de soare și lasă energia primăverii să te încarce.